Cei care cred în existența îngerilor, puneți chiar acum un like acestui video și scrieți opinia voastră în comentarii. Like acestui video. Ce vrei, mă, putregaiule? Puneți chiar acum un like acestui video. Bă, tu chiar vrei bătaie? Foai, ți s-a terminat cariera. Da, eu sunt jucărul de Dați like dacă știți ce s-a întâmplat.